Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint întrepătorul dublu cap-scară. Cum se montează întrepătorul dublu cap-scară, cum se fac legăturile și cum se face circuitul. Eu am montat întrepătoarele duble cap-scară, am făcut legăturile. O să alimentez circuitul. Da. Așa. Și am primul întrepător dublu cap-scară și al doilea întrepător dublu cap-scară. Voi aprinde primul bec de la prima clapetă a primului întrerupător. Ok. Pe urmă, de la al doilea întrerupător dublu cap-scară, de la prima clapetă voi stinge becul. Aprind și sting de la prima. Aprind de la doua, de la al doilea, de prima clapetă, același bec. Și mă șoc de câteva ori. Așa. Acum voi aprinde al doilea bec de la primul întrerupător, de la a doua clapetă și îl voi stinge de la cel de-al doilea. Așa. Voi aprinde și pe celălalt. S-au prins amândouă. Acum voi stinge pe unul. Și așa mai departe. Circuitul funcționează perfect. Pot să aprind becurile de la ambele întrerupătoare, adică becul 1 și becul 2. Dacă vreau să aprind becul numărul 1, voi aprinde de la prima clapetă a primului întrerupător. Dacă doresc să sting becul acesta, de la al doilea, de la prima clapetă. Deci, prima cu prima, a doua cu a doua. Și așa mai departe. Ok, acum o să deconectez circuitul, să opresc alimentarea și o să vă explic cum am făcut legăturile. Așa cum am mai spus și în alte videoclipuri, firele totdeauna se trag prin tub flexibil în perete și aceasta este doza de ramificație, unde am mai multe fiere de data aceasta. Am 3, 6, 8 fire în cele 3 cleme rapide și prima dată o să vorbesc despre fază. Faza intră în doza de ramificație, firul acesta, în clema de legătură și pe urmă două fire, și o să vă arăt de ce am pus acesta de culoare neagră, ca să putem face diferența. Un fir de culoare neagră și unul de culoare roșie, aceste două fire de conductor, coboară în doza de aparat la primul întrerupător dublu cap-scară. Acum, eu am folosit două culori ca să putem face diferența, să putem să înțelegem mai bine cum stau lucrurile. Așa cum am spus, faza prin aceste două fire de conductor roșu și negru coboară în prima doză de aparat, la primul întrerupător dublu cap-scară. Și întrerupătoarele acestea sunt numerotate în felul următor. Avem aici jos, prima dată L1, pe urmă 1 și 2. Eu am intrat cu firul roșu acesta din doza de ramificație care coboară în primul port L1
așa, în portul L1 cu firul roșu din doza de ramificație. Pe urmă, din portul 1 și 2, din portul 1 și 2, aceste două fire de conductor merg la al doilea întrepător dublu cap scară. Ok? Acum, conductorul de culoare neagră iese din clema de legătură, doza de ramificație și coboară în doza de aparat în portul L2. Adică aceste două porturi, portul L1 are și clapeta roșie și portul L2 are clapeta roșie. Ok? Pe urmă, din portul 1 și 2 am mers la al doilea întrepător dublu cap scară. Așa. Cele două fire de conductor din portul 1 și 2, cele de culoare roșie, din 1 și 2, din 1 și 2, merg la al doilea în portul 1, numai un pic, în portul 1 și 2. Iar din L1, unde este clapeta roșie, acest fir merge la prima dulie, la primul corp de iluminat din al doilea întrepător dublu cap scară. Faza poate să meargă, să zicem așa, printr-un tub flexibil direct la corpul de iluminat sau, în cazul meu, se întoarce pe același traseu prin spatele dozei, doza de aparat, doza de ramificație și corpul de iluminat. Acum, conductorul negru. Așa cum am spus, din doza de ramificație intră în portul acesta. Da. Trebuie să mă uit prin telefon. Conductorul negru intră în L2. Pe urmă ies două fire de conductor negru din 1 și 2 și merg la al doilea întrerupător dublu cap scară în portul 1 acolo și 2 aici. Iar din portul L2, unde este clapeta roșie, faza iese pe același traseu, acolo jos în doza de aparat, în doza de ramificație și la al doilea corp de iluminat. Ok. Acum, nulul intră prin firul albastru în doza de ramificație, în clema rapidă, iese și merge la primul corp, la prima dulie. Am făcut punte la cel de-al doilea corp de iluminat, la a doua dulie. Împământarea intră în doza de ramificație pe firul acesta, pe urmă ies două fire, unul merge la corpul de iluminat și aici se face punte și se merge la al doilea. Aici, în cazul acesta, aceste două dulii sunt în același corp și am împământarea. Iar un fir coboară în doza de aparat și pe urmă firul acesta merge până în cealaltă doză. Pentru că noi avem faza pe conductorul negru și roșu care coboară pe acest traseu
în doza de aparat. Pe urmă merge pe acest traseu în cealaltă doză de aparat. Dacă cineva din greșeală și din neștiință găurește în zona aceasta, dă o gaură și întrerupe faza, protecția este prezentă aici și aici. Așa că trebuie să punem totdeauna protecția pe eul, împământarea, pe traseul unde avem faza. Ok? Am pus aici un fir de conductor negru. Se mai poate face o chestie. Dacă nu dorim sau dacă se poate face și așa, să nu mai tragem firul acesta de culoare neagră din clema rapidă, ci de la L1, de aici, din portul L1, așa, de aici, o punte, putem să facem o punte cu acest conductor, fir de conductor, care intră în portul acesta, de aici, și la L2 în portul acesta. Se face o punte de aici, se ia faza și se alimentează în L2. Se poate face punte sau putem să venim cu fir de conductor așa cum am făcut eu. Deci sunt două modalități. Ok, acum o să pun pauză, o să revin cu circuitul aici pe masă făcut ca să se vadă mai bine și să înțelegem mai bine cum stau lucrurile. Am revenit cu circuitul pe masă, să zic așa. Îi voi face o probă prima dată. Primul întrerupător cu prima clapetă. Se aprinde. De la al doilea sting. Aprind. Sting becul, aprind becul. Sting becul. Așa. Și acum voi stinge. Acum aprind pe celălalt bec. Funcționează perfect. Le voi aprinde pe amândouă. S-au prins amândouă. Sting primul așa și îl sting și pe al doilea. Ok. Acum doresc să vă arăt cum sunt numerotate aceste întrerupătoare duble cap scară și avem conductorul de culoare neagră care intră în portul L1. Conductorul de culoare neagră intră în portul L1, aici. Pe urmă, lăsăm această punte deoparte, deci L1, pe urmă 1 și 2, merg la al doilea întrerupător dublu cap scară, în portul, să fac un pic de loc, în portul 2 și portul 1. Deci, 1. Alimentare în L1, 1 cu portul 1, 2 cu portul 2. Ok? Acum, n-am mai venit cu un alt fir de conductor cu faza în portul acesta, la primul întrerupător, unde avem clapeta roșie și numerotat cu L2, da? Am făcut o punte și tot așa, de la 1 la 1, 2, 2 și pe urmă, din portul L1 am ieșit de la clapeta roșie L1 cu faza la primul bec, din
portul L2, clapeta roșie, la al doilea bec, iar nulul vine în prima dulie, pe urmă punte la cea de-a doua dulie. Ok? Am mai spus lucrul acesta și îl spun și de data aceasta. Totdeauna faza intră în portul unde contactul este pe spatele duliei, iar nulul intră în portul unde contactul este pe marginea duliei aici. Și la acesta și la acesta. Deci, acesta este întrepătorul dublu cap-scară, așa se fac legăturile, acesta este circuitul, acesta a fost videoclipul, aceasta a fost prezentarea. Vă doresc numai bine, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!